crăși mare măi. Vine urache, uite și măi crăși mare măi. Acasă nu m-aș mai duce și măi crăși mare măi. Întrăși mă că m-am băgat măi omule. Aveam bani cu numărat măi drăgule. Dar de zor și până stără omule. Am rămas cu până Spendul Funerar, iată o zi importantă în viața comunei, dublă sărbătoare astăzi la dumneavoastră. V-aș ruga să o caracterizați, să o definiți, să o delimitați în câteva cuvinte. Da, este a 8-a ediție a sărbătorii sârzienilor, pe care căutăm noi să o aranjăm în așa fel încât întreaga comună să fie prezentă la această sărbătoare. Este un bâlci, este o pe care din moși strămoși s-a întâmplat la Fălciu și Consiliul Local și conducerea primăriei a căutat să meargă în continuare cu această tradiție. Noi am fost la edițiile anterioare și știm că este destul de apreciată, destul fast, destul muncă. A fost ușor, a fost greu, v-a costat mult? Problema nu se pune de cât a costat. Problema este o chestiune de suflet pe care o facem cu plăcere și cu bucurie. Că a costat mult, că a costat puțin, eu țin să mulțumesc tuturor sponsorilor care ne-au ajutat și ne-au sprijinit în această activitate. Sunt oameni de suflet de aici din comună care ne-au ajutat. Și sper și la celelalte ediții pe care vor veni în 2017-2018 să le realizăm. Să fie continuitate. Doamna primară, au fost alegerile, au trecut, nu-i așa, au rămas rezultatele, rezultate foarte bune, noi vă felicităm. Mulțumesc. Și știm că înainte de alegeri, în campania noastră n-a spus nimic, a venit la dumneavoastră și nu a spus nimic cu o conotație, să spunem, de alegeri. Nici astăzi nu ne spuneți. Sunteți mulțumit, nu, de scor? Da, dar nu se pune problema scorului și cât am realizat, câte voturi au fost în plus. Au fost suficiente în plus. Lucru deranjant pe care a fost în această campanie, mizeria și lipsa de fair play pe care s-a dat dovadă în această campanie. Dar una peste alta, așa este în campanie. Dacă vrem să fim oameni politici și persoane publice, trebuie să suportăm și aceste mizerii. Sărbătoare, sărbătoare, dar primarul nu prea are sărbătoare, mai ales când este președintele organizației comunilor din județ, nu-i așa? Ce pregătiți? Cu ce vă ocupați? Ce intenții? Urmează în perioada 10-15 iulie să avem adunarea generală extraordinară a Asociației Comunilor și a Consiliului Director al Asociației Comunilor, care va analiza proiectele legislative prin administrația publică și propuneri pentru legislativul care va urma din toamna anului 2016. Sperăm ca tot ce înseamnă guvernanți și parlament să-și îndrepte atenția către administrația publică locală, să-i dea importanța cuvenită, atât ceea ce înseamnă simplificarea procedurilor legislative, cât și respectarea funcționarea publică în administrația publică, privind salarizarea și privind responsabilitățile foarte mari pe care le au și nu sunt retribuiți la nivelul muncilor. Domnul primar, nu suntem la primul nostru interviu, din această cauză îmi permit să vă adresez o întrebare caldă. Una retorică, să spunem așa, cu răspuns inclus, ce a contat mai ales în fața cetățenilor votanților? Cu ce i-ați convins? Cel mai mult contează, să știți, realizările și nu poți să spui numai vorbe deșarte. Ce ai făcut să vede de fiecare cetățean și atunci cetățeanul apreciază. De fiecare dată, dacă nu ai făcut, în satul unde ai făcut, te pedepsește
nevotându-te și avertizându-te că trebuie să faci lucruri și în satul respectiv sau în zona respectivă. Cetățeanul este cel care te analizează și te judecă pentru faptele făcute, nu pentru vorbe. Sunteți un primar cunoscut și recunoscut, foarte apreciat, atât în plan administrativ cât și în plan politic. Administrativ, ce vă propuneți? O întrebare este că, bineînțeles, dar știu că dumneavoastră aveți un program extraordinar. Avem proiecte pe care urmează în luna următoare, să semnăm contractul de finanțare cu AFIR-ul Iași, la AFIR Iași o grădiniță, în jur la vreo 480.000 de euro. După aia avem de semnat un contract de finanțare de 1.000.000 de euro pe drumuri, pe măsura 7.2, tot cu AFIR Iași de semnat. O să asfaltăm tot ce înseamnă străzi în satul Bogdănești și Fălciu și o stradă care duce spre gară și spre poliția de frontieră. Mai avem de reabilitat ce înseamnă Liceul Tehnologic Dimitri Cantemir prin programul operațional regional și un centru sociomedical la Fălciu, pe care intenționăm să-l realizăm tot prin programul operațional regional. Sunt proiecte pe care le avem în derulare prin efectuarea proiectelor tehnice și a studiului de fezabilitate și sperăm cât mai rapid să intrăm la finanțare. În plan politic, suntem conduși de un guvern tehnocrat, nu-i așa? Și mai ales să mai întâmplă și anumite chestiuni în plan european vis-a-vis de Anglia. Nu vreau să comentez, există la nivel guvernamental o irresponsabilitate pe care nu pot caracteriza în cuvinte, nu vreau să definez, privind administrația publică locală, oameni la nivel de miniștri, la nivel de viceprim-ministri, care am avut la întâlnirile Comitetului Director al Asociației Comunilor, cât și la Adunarea Generală, oameni care nu ne-au putut răspunde la întrebări foarte simple, cât avem repartizat ca sume pe județ sau pe total țară la ordonanța 28. N-a putut domnul Nica să ne spună ce măsuri s-au deschis pentru programele europene, ministrul fondurilor europene, care nu a putut să ne răspundă, lucruri deosebit de grave, care nu se explică, de a face filozofie și de a ne spune concepte despre studiile dumnealui, domnul Nica, sunt sătul. Ați obișnuit de-a lungul timpului, de-a lungul celor 7 ediții, locuitorul din comuna dumneavoastră, cu manifestări de sânzene ample, frumoase, bine primite, sufletește, pentru că, iată, venim cu zestrea moldovenilor, cu trecutul nostru, cu folclorul, cu ce este mai sfânt, dacă se poate spune așa. Astăzi, cum va fi? Astăzi va veni Viorica Macovei, o interpretă de muzică populară cunoscută și recunoscută și în afară țării. La noi din zonă și o interpretă pe care o apreciez foarte mult și sper și în timpul spectacolului să se întâmple același lucru, plus copiii tineri care vor să se lanseze în muzică. Forțe locale. A fost și forțe locale, avem Doina Prutului, o formație de muzică populară care a cântat înaintea începerii spectacolului. A filmat-o, nu? Da. Și tot ce înseamnă instrumente muzicale și tot achiziționat prin fonduri europene, cât și costume populare, tot achiziționate prin măsura 3-2-2 fost. Pe final de interviu, pentru care vă mulțumim, două vorbe către toți locuitorii comunei dumneavoastră, cei care v-au votat, care nu v-au votat. Da, și chiar cei care m-au votat, care nu m-au votat, și cei care m-au votat să aibă încredere în mine că ceea ce am promis în campania electorală le voi duce la sfârșit. Vă mulțumesc, dorim succes și nu ne îndoim de succes.
Astăzi m-ați triat o zi importantă în viața acestei comune, o dublă sărbătoare astăzi și eu mi-aș dori să spun o triplă sărbătoare, că sunteți dumneavoastră aici, cea care umple scenele nu numai naționale, ci și internaționale. Două vorbe despre ziua de astăzi. Ce pot să spun decât că bucuria și întâlnirea publicului, de fapt, este un mare prilej de bucurie. Este bucurie care ne umple sufletul de fiecare dată, ori de câte ori avem această ocazie și ne alimentează pe noi interpreții, noi artiștii. Oamenii de aici sunt oameni foarte calzi, oameni foarte primitori și ne-au transmis o emoție. Am văzut lacrimi, am văzut lacrimi de fericire, evident, lacrimi de bucurie și dorința de a se întâlni cu oamenii pe care îi văd la televizor, dar n-au avut niciodată ocazia să-i vadă față în față. Bucurie definesc întâlnirea de aici. Este extrem de multă gălăgie, de fapt o gălăgie frumoasă, dragă sufletul nostru. Mi-a dorit să vă întreb despre albume, despre multe alții, dar reduc la o singură întrebare și vă întreb la modul frumos și sincer al cuvântului, cum suportați atâta bucurie, atâta iubire din partea fanilor? Nu este vorba de suportat. Așa cum spuneam era puțin mai înainte, da, este elementul care ne împlinește. Pentru că fără dragostea publicului și aplauzele lor, noi, cei care urcăm pe scenă, nu am existat. Sunt unul din reporteri, din jurnaliștii atipici. Îmi cer scuze, de fapt nu încerc, că sunt bucuros, că asta este o problemă a mea, nu știu. Totdeauna că mă întâlnesc cu nume foarte mare, ale mulți populare și nu numai, le adresez rugămintea pertinentă și frumoasă să-mi spună o bucățică dintr-un refren live, se poate? Îndrăzesc prea mult? Consider că ceea ce s-a transmis pe scenă este suficient, având în vedere că acum este gălăgie și oamenii de acasă n-ar înțelege mai nimic dacă eu aș cânta. Cântecul meu va răsuna în inima, cel puțin în inima celor prezenți aici, mult timp de acum încolo. Și cu gândul și cu împlinirea asta plec. Mulțumesc de la ziarul Mirdialul de Iași, Vaslui și Bacău, de la tvv.ro. Vă mulțumește foarte mult, vă dorește succes. Vă asigur că îl veți avea, pentru că știm ce calități și cu cine stăm de vorbă. Vă dorim să aduceți bucurie, așa cum a tot-o până acum, pentru binele folclor românesc, a acestui arheu nemaipomenit românesc și, de ce nu, în sufletul oamenilor care sunt bucuroși, ori de câte ori vă văd. Vă mulțumesc, eu știam că moldovenii sunt mai jucăuși, așa. Bună ziua, iată o zi minunată, o sărbătoare dublă aici la Fălciu. V-a rugat să le spuneți ce se întâmplă astăzi și cine evoluează pe scenă. Bună ziua și bine v-am găsit. Numele meu este Alin Nica, sunt compozitor și interpret. Bineînțeles și organizatorul acestui eveniment. Am dat peste cine trebuie. Așa, astăzi avem artiști de muzică etno, petrecere. Și bineînțeles muzică ușoară cu Raul, în închidere de la ora 10, de la ora 22 până la ora 23. Până acum au evoluat Mandola Munteanu, Carmen Teodorașcu, Simona Solomon și mai ales Viorica Macovei, pe care toți moldovenii o trăiesc. Este bucovineanca noastră dragă. Așa vor urma trupa Etno Crăițele de la Buzău, Alin Nica, eu, cu alături de colega mea din Iași. Așa și succes mult. Doamne ajută, mulțumim. Și în încheiere va fi îndrăgitul interpret Raul. Două vorbe despre importanța unor asemenea manifestări la nivelul statelor și a comunelor moldovenești. Ce pot să spun? Eu organizez de foarte mult timp așa,
presa știe, dați-mi voie. Presa știe, bineînțeles că știe. Pentru oameni este poate, poate benefic acest lucru, pentru că, din câte știm, toată lumea știe că se organizează cam o singură dată pe an. Și e o mare bucurie pentru fiecare român să petreacă, pentru că știți cum e, în zilele de astăzi... Cu toții ne confruntăm cu anumite probleme și venim aici să ne distrăm, să petrecem, să fie voie bună și... Ați asistat la interviu, micro-interviu nostru cu distinsa maestră Verica Macovei. Ați auzit întrebarea de final pe care i-am adresat-o, dați-mi voie să o repet și în fața domnului voastră, pentru că v-am văzut pe scenă de mai multe ori și nu singur și singur, dar și cu... Mă rog, două fete, da. Zic așa, sunt un jurnalist bătrân pe care îmi doresc foarte mult să aduc autentic în fața celor care ne privesc și adresăm întrebarea, o strofă, o bucățică de refren live. Să vă cânt ceva live? Vă rog, da. Dacă se poate. Cu mare drag. Mulțumesc tare mult. Să vă cânt piesa de pe ultimul meu album. Nu fie ultim, Doamne ferește. Nu, e ultimul care, care a apărut. Album care a apărut pe piață, a minimă de moldovean. Chiar și așa se intitulează, a minimă de moldovean. A minimă de moldovean, beau și petrec câte zile am. La meca sau bucurie, moldoveanul e cu tine. A minimă de moldovean, beau și petrec câte zile am. La neca sau bucurie, moldoveanul e